venit la un prim episod de Minecraft. Da, noi acum ne jucăm. Vreți să vă arăt ce am eu? Stați puțin. E primul episod. E tare, credeți-mă. Uitați-vă aici. Îl vedeți? Îl vedeți? Deci îl vedeți? Voi îl vedeți? Îl vedeți? Știți cât m-a costat? Foarte mult. Dar ca să fac totul pentru voi, merită. Merită, credeți-mă. Voi sunteți fanii mei. Știți că am mai avut o pagină. M-am lăsat de ea. La un timp. Voi cred că nici nu vă uitați. Dar dacă vă uitați bine, mersi, vă ador. Vreau să vă arăt o chestie pe care nimeni nu știe. Nu o să știe. Vedeți chestia aia acolo? Știți ce e? Locul unde lucrez eu. El e Steve. Da, el e Steve. Săteanul meu care... dar nu mă joc cu oameni în plus, deci... ca să știți, să nu-mi ziceți, să nu-mi reproșați nimic. Și ca să știți de acum, să nu-mi reproșați. Nu pot să-i pun armura. Fraților, m-ați auzit, nu pot să-i pun armura. Ăsta e modul de azi. Nu pot să-i pun armură. Când ai putut să pui armură la un schelet în cal. Adică pot să nu mai înțeleg. Dar recunosc că am făcut un episod mic. Nu mă credeți, e prima zi în care filmez. Nu știu ce să zic, dar papa, eu am fost Night. Pe mine pe Minecraft mă cheamă Gabi, dar să mă ascultați, cred că o să mai vedeți episoade de la mine, scuzați-mă. Și dacă v-a plăcut, dați un like. Gabi.